Lunica, noi suntem împreună cu Nati și cu Tobi. Crici se joacă frumos, rău. Îmi vine să plâng dacă de cuvinte. Aș vrea să încercăm niște cod ID-uri pentru Roblox Brookhaven. Primul este pentru o față. Hai că acum să mă pun lângă. Eu, te rog. Păi încep eu prima, da? Este 1, 4, 6, 3, 0, 3, 1, păi 1, 2, 7, 1. Și o să vedea fața aceasta. Ce cute este. Da. Acum al doilea, zi tu. Hai zi. Al doilea cod este 7, 5, 8, 4, 3. Stai. 7, 6, 5. 7, 6, 5, 8, 4, 3, 5, 7, 0, 1. 5, 7, 0. Și o să vedea bluza lui Foxy. O să vedea bluza lui Foxy. Dar n-ai de error. Adică acum. Care ce ai făcut? Bate vântul de numai. Dar e cald afară. 7, 6, 5, 8, așa, 4, 3, 5, 7, 0, 1. Acum mergem. Așa. Înseamnă că l-am făcut tot greșit. Acum o să zic eu. Sau că nu a mers încă. 1, 7, 9, 7, 9, stai. 9. Cum ai spus? Lasă. E 1, 7, 9, 6, 9, 6, 5, 4, 1. 6, 5, 4, 1. Stai. Și o să vedea bluza lui Lavi cu mama și cu Lavi. Da, mama și Lavi. Acum zi tu. Eu? La care eram? 1, 7, 9, 7. Am înțeles. Deci înseamnă că la a patrulea, nu? Da. Am înțeles. 1, 7. 9, 7, 1, 3. 9, 7, 1, 3. Hai zi. 8, 5, 8, 2. 8, 5, 2. Și Angela Crăciunița. Scuze, dar ating greșit. Angela Crăciunița, măcar o vedeți la mine. Ia. Nu, spune codul. Deci am rămas la 7, 1, 3. 7, 1, 3. 8, 5. 8, 2. 8, 2. Mă scuzați că... Și Angela Crăciunița. O vedeți și la Daria. La următoarea trebuie să ne dăm reset character. O să ne luăm din nou fața, punem pauză. Și acum ne-am luat din nou fața. Pentru că trebuie să... Acum este ceva surpriză, nu o să vă zic? Nu. Vă zic doar un indiciu, este roz și de la o youtuberiță cunoscută. Trebuie să o știți, dacă nu să vă uitați la ea. O să vă scriu. O să vă zic cum se numește. Haide. 6, 2. 8, 4. 0, 3. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0, 3. 8, 4. 0,
8, 4, 8, 4, stai. 0, 6. 4, 0, 6. Și este ținuta Lavin ei. Dacă nu o știți, canalul ei de YouTube se numește Mami, Povești nervează. cu de toate, pentru că și-a schimbat numele canalului. Înainte era numele canalului Lavi, dar și l-a schimbat Povești cu de toate. Dar puteți să o căutați Lavi, ca așa-i găsiți canalul, adică nu. Eu așa mi-am scris și o găsesc. Hai. La ce eram? La câtilea? Ia să văd, uite ăsta. La al 6-lea? Da. Am înțeles. Este 9, 5, 4. 9, 5, 4. 5, 1, 2. 5, 1, 2. 6, 9, 9. 6, 9, 9. 5. 5. Este părul... Lavinei care l-a purtat într-un videoclip. Hai să vi-l arăt și pe din spate. Da, din spate arată așa. Numai că nu se prea vede că e seara. Da, este maro. Da, este maro Așa. frumos, mie îmi place. Și mie este foarte drăguț. Următorul este 6, 5, 6, 5, 0, 3, 0, 3, 0, 8, 0, 8, 5, 3, 5, 3, 1, 2. 1, 2. Și ce ne dă oare? Acest păr Este frumos, un păr. care îmi place mult mie. Da, este foarte frumos și îmi place și mie. Hai, ține-mă de mână puțin. Stai, hai. Deci că suntem surori. Da, adică arătăm la fel. Următorul cod este... Este 5, 4, 6, 5, 4, 6. 5, 4, 6, zi mai departe. Stai. 5, 4, 6. 0, 1, 0. Stai, cât? 0, 1, 0. 0, 1, 0. După? 2, 5, 0. 2, 5, 0. 2. Stai, ce? 2, 5, 0, 2, e bine. 1. Trebuie la 2, E 2, 1 după. nu? Nu, Nati, 2. Unde tu? Uite aici, e 2. Păi da, 2, 1. E numai 2 la sfârșit. Și o să ne dea Ah, căciulița da. asta. Ce este? Este O căciuliță cu văcuță. cu văcuță. Hai. Următorul cod este da, Nati, să ții minte la care ești, da? Ții Da, sunt degetul. la aici. Sunt la linia asta. Da, vedem. Următorul cod este Dar stai că eu mi-l pun aici așa și îmi țin cu mâna asta că eu cu mâna 5, 2, 5, 2, 9, 3, 9, 3, 0, 4, 0, 4, 0, 6, 0, 6, 2, 1. 2, 1. Și ce ne pică? Oare ce ne pică? Blăzița asta. Blăzica asta, blăzica asta. Îmi place foarte Și mult. următorul este, ia zi. Eu? Păi Ok. da. Zi. Este 5, 2, 1. 5, 2, 1, 8, 7, 1. 8, 7, 1, 8, 7, 1. 5, 8, 6. 5, 8, 6, 4.
Și ce ne dă oare? Suntem văcuțe! Suntem văcuțe! Wow! Adică, wow! Și mai trebuie să vă faceți galben la mâini și vă puneți așa pe jos și zici că sunteți vaci. Da! Și mai avem o văcuță albastră. Am făcut albastru, dar că nu este toată. Da, pentru că unele părți nu merg. Da. Următorul este 5-5. Stai. Deci, apoi sunt 5-5. 5-5. Ești la asta următorul. Păi da. 6-1. 6-1. 5-9. 5-9. 1-7. 1-7. 0-5. 0-5. Oare ce ne dă? Și vă dă partea de văcuță albastră. Dar că noi nu avem celelalte părți pentru că... Încă. Ce mă, Tobi mă linge, bă, Da, e un cățeluș care se cheamă Tobi și Hai. ne linge. Ok, eu urmez. Da, tu urmezi. Sunt la ăsta, așa. 6-4-7. 6-4-7. 6-4-7. 2-1-5. 2-1-5. 1-1-8. 1-1-8. 4. 4. Oare ce ne Și dă? nu merge. Nu merge. Oare ce era? Nu mai știu ce era, dar cred că erau pantalonii de la văcuță. Da. În fine, următorul Nu, că este. nu era albastră. Nu, ne-a dat numai asta. Păi mai era și cealaltă parte, numai că nu merge. Următorul este 6-6. A, bine. 6-6. Deci o să fiu la asta. Am înțeles. Stai că acum mai intru. 6-6. 7. 7. 2-2. 2-2. 4-0. 4-0. Apoi am pus 1. 5-0. 5-0. Și ne Oare dă? ce este? Ne dă pantaloni. Oare era o ținută asta? Nu mai știu. Nici eu. Dar dacă... M-am întors către tine. Nu mai știm, dar mă rog. Ce? Bă, m-a luat cineva cu căruțul. Băi, hai! Hai să ne luăm o casă și după să continuăm următoarele, că e periculos aici. Hai! Hai la numărul 11. Eu mi l-am luat deja. Hai, ați o casă. Vreau ca să... Că tu ți-ai pierdut, vreau să nu-mi iau una premium. Ba da, ia-ți-o, că stăm amândouă. Am înțeles. Una premium? Mare? Deci sunt aici. Unde? Daria, nu. Deci eram aici. Da, 107, da. Hai să urcăm Stai. și să mergem sus. Poate că nu mai știu să sar. Oh my god. Să mergem în ultima cameră, adică cea mai spațioasă. Am înțeles. În ultima, adică aia? Da, hai. E Mă aici? vezi. Da. Wow. Stai să mă pun lângă tine. Oh my Este god. să mă Nu pot! Hai că mă pun eu. Hai, pune-te și tu aici. Stai că... Hai că mă pun eu lângă tine. Gata. Uite așa. Așa. Următorul este Zil. Care Am este? la ăsta. Da. Am înțeles. Zi. 107 107 137 137 989 989 95.
9, Și 5. ce ne dă? Ne dă... Nu cred că l-am scris bine. Ba da, l-am scris bine, eu m-am uitat la el. Înseamnă că nu ne dă nimica. Ba nu, poate e ceva pe cap. Nu, că nu e nimica. Ceva pe cap. Atunci tu dă sketch-ul la jos să vedem. Hopa. Da. Nu ne-a dat nimica. Deci, mi-a amorțit piciorul. Să nu-l încercați, că nu merge. Următorul este 119. Hai să... Stai că eu sunt aici. 119 25 25 43 43 99 99 49. 49? Da. Și ce ne dă? Nimic iarăși. Stai! Nu ne dă nimică. Nu, Daria! Nu știi. Ba dacă m-am uitat. Nu, eu... Nu ne-a dat nimica. Dar poate o bluză. Păi ne dădea Da, bluza ne asta. dădea. 47. Ia stai. Tu n-ai scris codul ăsta 4739. 473. Uite aici l-ai scris tu. Îs la Uite. 5, 2, 3, îs la ăsta. Mi-au mărțit. Dar nu că ești la ăsta. La 47. Ești. Păi da, asta aici era. Păi da, hai zi. Așa. Următorul cod este 52. 47. Ăsta l-ai făcut tu. Nu l-am făcut eu. Era 47. Ai scris? Da. 47 3 9 39. 1 5 9. 159. L-am scris deodată. Te-am spus și am scris. Deci eram la 473. 473. Păi l-am scris aici. 473. 473. Și ne dă urechile. Deci Da. tu aia jos. Acum e da. Vede? Uitați-vă, ne dă urechile. E super tare pentru că puteți să faceți și voi chestia asta și să... Așa, Da, următorul... da, deocamdată hai să punem peste asta, să le avem toate. Adică cum? Hai să scoatem asta și să trecem la următorul cod, că asta parcă e mai drăguț, uite, capul ăsta. Să ne dăm aia jos? Da, așa. Acum, următorul cod este 52. Așa, deci 5-2, 5-2, 34. 3, 4, Da. 76. 7, 6, 04. 0, 4, 17. 1, 7. Și ne dă aceste urechi. Ne dă aceste urechi. Dă și tu aia jos. Uite așa. Niște urechi. Da. Haide. La... Hai zi. Așa, stai să-mi iau eu și eu. 4, 9, 9, 499. 8, 7, 4, 8, 7, 4,
2, 2, 9. 2, 2, 9. 3. 3. Și ce ne dă? Ce ne dă? Uite că rănița asta și cu urechile se potrivesc bine. Da, doar că vreau să le arăt. No, bine, hai că se vede și la mine. Uite, Așa cum mă puneți înapoi, că se potrivește bine. Da, uite 7. Următorul cod este 6, 3. 6, 3. 6, 3. 8, 7. 8, 6. 7. 8, 7. 6. 6. 5, 5, 5. 5, 5, 5. 7, 6. 7, 6. Ne dă părul acesta. Wow. Hai să eu îmi dau ăștia jos ca să le arăt cum arată părul ăștia. Este acest păr. Tu nu ți le mai dai, eu vreau să-mi iau doar asta și asta. Hai, 6, 5, 5, da? Stai. 6, 5, 5, Da. Asta e să-mi iau și eu. Următorul este 6, 5, 5. 6, 5, 5. 8, 0, 4. 8, 0, 4. 7, 3, 4. 7, 3, 4. 3. 3. Ce ne dă? Nu merge. Erau niște pantaloni, văd că... Da. Următorul este. Mi-a dat un chiloți. Hai, lasă. 6, 6. 7. 7, 1, 1. 1, 1. 9, 1. 9. 9, 1. 3. 9, 1. 9, 9. 9, 9. 2, 4. 2, 4. Și ne dă... Ce ne dă oare? Nu merge nici acesta. Cum să nu meargă? Eu văd că ne-a dat un lanț. Ai, lanțișorul, da. Numai că e mic. Așa, hai să vedem la care am rămas. 6, 2. După este 6, 2. 6, 2. Deci 3, 8, 4. 3, 8, 4. 3, 8, 4. 1, 4, 2. 1, 4, 2. 5, 7. 5, 7. Și ne dă? Gentuța. Am zis deodată. Următorul este 5, 8. 5, 8. 0, 2. 0, 2. 2, 1, 1. 2, 1, 1. 0, 8, 7. Cât? 0, 8, 7. 0, 8, 7. Și ne da. Gata Și ne dă părul acesta drăguț. Hai că mi le scot eu de data asta. Da. Să vedem. Ia uitați-vă ce cute este. Este ca aloe gela, doar că ea are... Așa, puteți să folosiți cu blond, așa, cu codul acesta. Da. 4, 8. Stai. La mine cred că era pe pagina cealaltă. Nu mi-arată niciunul 4, 8. 4, 8. 4, 8. 4, 8. 7, 2. 7, 2. 4, 4. 4, 4. 6, 5. 6, 5. 3, 9. 3, 9. Și primim bluza aceasta. Iarăși deodată. Așa, eu acum trebuie să dau pagina. Nu aici trebuie să dai pagina. Da. Trebuia să Dăm dau... pagina.
Uite. Mai avem câteva coduri. Câteva și gata. Da. Următorul este 5, 6, Stai. 5, 6, 4, 4, 4, 4, 7, 8, 7, 8, 5, 5, 4, 4, 4, 4, 0. 0. Și ce ne dă? Ne dă ochelarii aceștia. Dăm. Hai să vedem. Următorul este Următorul este. Eram aici? Da. Unde eram? Stai să văd. 1, 2, 1, 2, 8. am înțeles. Hai. 1, 2, 8, 1, 2, 8. 7, 5, 8, 7, 5, 8. 3, 7, 5, 3, 7, 5, 6, 7. 6, 7. Și ce ne dă? Ne dă părul acesta. Care îmi Îmi place scot mult. eu să le arăt. Wow, câte am deja, uite. Da, uitați-vă și la spate și învață. Tu scoate că eu arăt și învață și spate. Așa este foarte Acum bine. trebuie să mă dau așa înapoi. Dar acum nu sunt mai ăștia, trebuie să faci codurile iar. Lasă. Nu, în fine, Ba, următorul. le mai am. Ah. Da? Unde? Următorul este 1, 0, Stai, acum scriu. 1, 0, 0, 9, 7, 9, 7, 4, 6, 4, 6, 7, 1, 7, 1, 0, 0, 9, 3. 9, 3 și ce ne dă? Limited. A, nu pot să-mi pun. Da, ne dădea ceva. Numai Ne că... dă asta, stai. Îmi scot eu păr, stau. Sau stai că le arăt. Ne dă, uite, grafa asta. Știu, numai că eu nu pot că am două aici. Ne dă Eu o să-mi grafă cu scot. pisicuță. Ochelarii. Da, grafa cu pisicuță ne-o dă. Numai că eu zic să ne scoatem, ca să mai avem loc. Ok. Opa, stai că eu tot uit. Îmi dau ochelari. Și ce să mai scot? Îmi scot și agrafa. Și agrafa tot de pe cap, așa. Hai. Următorul cod este... Hai, că ai zis de atâtea ori. Următorul cod este, hai zi. 7, 2, 4. 7, 2, 4. 7, 2, 4. 4, 1, 2. 4, 1, 2. Stai că și tu faci, eu mă tot încurc. 4, 1, 2. 7, 8, 4. 7, 4, 3. 3. Și ne dă Părul acesta. Al lui... Megan. Al lui... Megan? Da, lui Megan. Al lui... Haide. Care l-a folosit și Foxy în serialul Sirenele. Haide, că mai am răbdare. 1, 2, 1, 2, 5, 3, 5, 3, 1, 7, 1, 7, 5, 5, 5, 5, 3, 7, 3, 7, 8. 8. Și ne dă părul acesta frumos. Părul acesta, wow. Acesta cu mov și negru. De Halloween. Parcă ni l-a dat de la. Da, de Halloween nu mi l-a dat. Îl țin eu minte că mi l-a dat. De update de Halloween, dacă voi știți Brookhaven-ul de puțin mai mult timp, știți că s-a adăugat acest păr. Haide, Uite la ce acesta. eram? La 1, 2. Tot așa. 1, 2, 5,
stai. 1, 2, 5. 1, 2, 5. 3, 1, 7. 3, 1, 7. 3, 5, 5, 3. 5, 5, 3. 7, 8. 7, 8. Și ne dă? Hai bă, odată. Sunt sigură că ne dădea ceva. Părul acela cu albastru. Da. Hai să-l mai scriem odată. 1, 2. Hai zi. 1, 2, 5, 3. 5, 3. 1, 7. 1, 7. 5, 5, 3. 5, 5, 3. 7, 8. 7, 8. De ce ai zis părul de dinainte? Oleleu, l-am Aoleu. încurcat. Hai. Deci, eram la... Adică, 1, 2, 5. 1, 2, 5. Eu deja de la început l-am reținut. Hai. 3, 1, 7. 3, 1, 7. Eram la ăsta, că totul că zici că e la fel. La ăsta? Da. Bine. 5, 5, 3. 5, 5, 3. 7. Stai, nu. Deci eram la ăsta, nu? 7, 8. 7, 8. Nu merge codul ăsta. Nu. Ba. Hai, următorul este 1, 2. 1, 2. 5, 3. 5, 3. 1, 6. 1, 6. 9, 4. 9, 4. Stai, că nu 8. merge să pun. What the... Mi s-a blocat. Așa, de la început. 1, 2. 1, 2, 5, 3. 5, 3. 1, 6. 1, 6. Așteaptă. Cum? 1, 6? Da. 6. Aștept să mi se facă. 6. 9. 6, 9, 4, 8. 4, 8. 4, ce 8, ne dă? 0, 5. Cine tu? Ai pus și 0, 5? Încă o dată, în fine. 1, 2. L-am scris deja. Da. 2, 5, 3. 5, 3, 1, 6. 1, 6, 9, 4. 9, 4, 8, 0, 5. 8, 0, 5. Și ne dă Părul acesta. Următorul cod este 107 Stai că nu merge. 1, 0, 7. 8, 9, 9 8, 9, 9. 5, 0, 4 5, 0, 4. 3, 7. 3, 7. Cine dă? Hai bă. Bă. Nu Cine merge, nu merge. Nu merge codul acesta. Haide, spune. 1, 0, 7. 0, 7. 1, 0, 7. Păi da, 1, 0, 7. 8, 9, 9. 8, 9, 9. 8, 9, 9.
3, 9, 8. 3, 9, 8. Unde era? Ăsta-i. Eu îl făceam pe primul. Tu îl făceai pe al 3. Deci șterge până la 1, 0, 7. 1, 0, 7. 8, 9. 8, 9. 9. 9, 5. 5. 0, 4. 0, 4. Da. 3, 7. 3, 7. Și ne dă Ce? nimica. Sigur nimica. Nimica, eu nu văd nimica. Dar eu văd ceva în spate. Era de la tot. Deci nimica nu ne dă, nu? Nu. Nimic. Virărușa, virărușa. Hai că începe tot cu 1, 0, 7. Adică ăsta, nu? Adică ultimul cu 1, 0, 7. 1, 0, 7. Hai zi. Gata deja. Păi, am spus 1, 0, 7. Păi da, hai. 8, 9, 9. Le-am scris. Că e la fel. 3, 9, 8. Ce 3, 9, 8 visezi? Că-i 1, 0, 7, 8, 9, 9, 4, 5, 8, 0, 3. Tu ai spus ultimul cu 1, 0, 7. Păi da! 3, 9, 8. Nati, hai să verificăm, da? Hai, prima dată îl verificăm pe al tău și după aia pe al meu. Bine, Nu. este așa. A rămas la 9. Zi. 9, 9, 3. 3, 9, 8. 9, 8. 8. 9, 3, 8. 3, 8. Nu ne dă nimica. Acum îl încercăm tot pe acesta, numai că pe varianta mea și după aia îl fac tot pe al doilea, pentru că Nati l-a făcut pe ăsta 0. 1, 0, 7, 8, 9, 9. Se încep la fel. Da. 1, 0, 7, 8, 9, 9. Da. 8, 9, 4, 5, 4, 5, 8, 0, 3. 8, 0, 3. Nu merge nici ăsta. Deci nu e încercat pentru nimic? Deci, 6, 9, Așa. 6, 9. 4, 6, 6, 4, 6, 6. 9, 1, 7, 9, 1, 7. 3, 2. 3, 2. Ne dă, mamă, ce fain ai ținut asta. Wow! Dar că trebuie să ne dăm bluza. Nu, că e bluza, Nati, ne-a schimbat-o cu ținuta. Păi, uite-te, nu. E o bluză de desubt și asta e o ținută. Fără bluza asta. Fără bluza asta. Nu, Nati, că am avut una fără alb aici la gât. Daria, asta e ținuta, fără bluza asta roz. Doar ălea cu alb. Înțelegi? Nu, Nati, pentru că noi aveam numai roz. Aici n-aveam și alb aici. Păi da, tocmai de asta spun. Păi tu ai zis că e o bluză sub. Aoleu. Ascultă un pic. No, hai, zi codul. La care era? Aoleu, nici să urmărești, nu știi. 4, 8, 1. 4, 8, 1. 3, 0, 2. 3, 0, 2. 5, 2, 5. 5, 2, 5.
0. 0. Ce ne dă? Wow! Ăștia. Ce fain! Eu ți-am spus, Dărea, avem o problemă. Noi trebuie să ne dăm bluza jos. Păi și ne dăm reset și scăpăm de ea și nu ne mai dăm reset, că iară trebuie să scriem codurile. Lasă! Lasă oricum. Și Nati îl zice pe ultimul, că mai este, asta e penultimul. 9, 1. Eu ce să le-am testat, dar mă rog. 9, 1. 9, 4. 9, 4. Stai, nu mai 4. fă după ce spun eu. 4, 9, 0. Păi eu zic 4, 9, 0, 9, 1, 4. 9, 1, 4. Și ne dă bluzica asta. Portocalie. Hai să vedem. Și zi-l tu pe ultimul. Pe ultimul. Da, e ultimul. Eu spun asta. Tot pe ultimul. Păi nu merge, mai știi? Dar astea sunt pantalonii de la ținuta asta. Da, și nu merg. Stai că... Zi ultimul cod ăsta. Așa, asta e. De la mine ultimul cod e ăsta. 9. Tu nu l-ai scris pe ăsta. 6, 7, 4, 4, 6, 7, 4, 3. Nu, fine, îl zic eu pe ăsta și după aia tu îl zici pe ăla, da? Bine, haide. 9, 2, 0. 9, 2, 0, mie nu merge. 9, 2, 0. 9, 2, 0. 1, 5, 1. 1, 5, 1. 2, 1, 6. 2, 1, 6. 5. 5. Mie nu merge. Ne dă? Nici mie. Închiroți. Hai zi-l tu. Eu? La ultimul. Ăla am uitat să-l scriu eu. Lasă, spune-l tu. 6, 7, 4. 6, 7, 4. 4, 6. 4, 6. 7, 4. 7, 4. 3, 7, 0. 3, 7, 0. Atât? Atât. Care e ea? Da, ăștia. Da, ne dau ăștia. Și cum vrei să ne schimbăm? Ca să ne facem și noi să ne mișcăm? Păi nu, atât au fost videoclipuri, să ne luăm niște pantaloni portocalii, să nu-ți dau așa în chiloți. Eu mi-au ceva, Nu, uite ăștia. Nu, fine, acesta a fost videoclipul, sperăm că v-a plăcut. Stai. Și să încercați și voi codurile. Ne vedem data viitoare. Stai că mi-au și acum niște pantaloni. Eu nu știu. Nu vedem. Like, subscribe, clopoțel. Ne vedem data viitoare. Pa, pa! Sperăm că v-a plăcut. Acum lasă-mă pe mine să spun. Like, subscribe, clopoțel și nu uitați să vă abonați. Pa! Sperăm că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Și să folosiți și voi codurile să vă îmbrăcați în Brookhaven. Dar pupici, la revedere! Am altă idee. Eu o să-mi schimb astăzi canalul pentru că nu mai vreau să se mai numească Pinguinii. Da. Da, nu mai vreau să se mai numească Nate și Daria sau Daria Nate, nu știu cum. Okay. O să mi-l schimb, să vă uitați după ce termin. Nu, fine, hai! Pupici cu sclipici, pa, pa! Pupici, pa, pa!